Dragilor, azi am pentru voi un desert delicios și anume o prăjitură cu brânză și căpșuni, sau mai bine zis un cheesecake cu căpșuni, care se pregătește într-un mod foarte ușor. Rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Avem nevoie de 4 ouă, mărimea el, pe care le vom pune într-un bol mai mare. Peste ele vom adăuga un pahar nu foarte plin de zahăr sau 170 de grame, după care vom amesteca puțin cu mixerul înainte să-l pornim pentru a încorpora puțin zahărul, iar apoi vom mixa aproximativ 2 minute. În acest timp zahărul se va dizolva, iar ouăle se vor spuma puțin. Apoi adăugăm crema de brânză, care este la temperatura camerei, sunt 450 de grame. Eu am folosit crema de brânză de la marca Philadelphia, însă puteți să folosiți orice altă marcă doriți. Mixăm la viteză mică, doar atât cât să încorporăm foarte bine crema de brânză. Apoi adăugăm și 250 de grame de iaurt. Eu am folosit 2 pahare din acelea de 125 de grame fiecare. Adăugăm și 100 de grame de smântână sau 3 linguri foarte pline. Aceasta este o smântână grasă, însă dacă nu o aveți, puteți folosi încă un iaurt. Eu am făcut această combinație datorită faptului că iaurtul meu nu era unul foarte gras, însă puteți să folosiți cu încredere 3 iaurturi grecești. Adăugăm și arome după gust. Eu am pus o linguriță de esență de vanilie și coaja rasă de la jumătate de lămâie. Mai mixăm încă puțin, după care ne oprim și vom cerne făina, sunt 75 de grame sau 6 linguri rase. Și un lucru foarte important la această prăjitură, nu vom folosi praful de copt. Încorporăm puțin făina cu mixerul înainte de a-l porni, iar apoi mixăm la viteză mică până când aceasta este încorporată în totalitate. Așa arată compoziția la final, după cum vedeți este destul de fluidă, însă aceasta este consistența pe care trebuie să o aibă. Tapetăm și forma în care vom coace prăjitura cu hârtie de copt. Eu am mototolit bine hârtia, am umezit-o la chiuvetă, după care am uscat-o cu un șervețel, pentru că în așa fel se așează mult mai bine în interior. Turnăm compoziția în interior. Am uitat să vă spun, eu am folosit o formă dezmontabilă cu inel, cu diametrul de 24 de cm. Punem prăjitura la cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius cu căldură de sus și de jos, pentru aproximativ 55-60 de minute sau până când se vede rumenă la suprafață. Iar în timp ce se coace prăjitura, ne vom ocupa să pregătim o dulceață de căpșuni. Eu am aici 500 de grame de căpșuni pe care le-am spălat înainte. Vom opri 2 dintre ele pentru decorul final, după care pe celelalte le vom tăia codița, iar apoi le vom tăia în 4, în cazul în care aveți căpșuni mari ca și ale mele. Dacă sunt mai mici, le tăiați pe jumătate. Apoi le punem într-un bol, peste ele adăugăm 8 linguri foarte pline de zahăr sau în jur de 150 de grame, după care amestecăm și le vom lăsa la odihnă timp de aproximativ 40-50 de minute. Din când în când mai amestecăm în ele pentru ca zahărul să se dizolve și să se formeze siropul. După 40 de minute căpșunile și-au lăsat destul sirop, acum le punem într-o crăticioară la foc și vom fierbe căpșunile aproximativ 15-20 de minute la foc moderat, din când în când mai amestecăm în ele și în acest timp punem la hidratat și 2 foițe de gelatină sau 4 grame, dacă veți folosi gelatină granulată. Le punem pentru 10 minute la hidratat în apă rece, iar pentru cea granulată doar este necesar să adăugați peste ea 3-4 linguri de apă rece. După cum vedeți, căpșunile au început să se înmoaie și să se formeze dulceața. Tot acum, în timpul fierberii, putem adăuga și o linguriță de zeamă de lămâie. Iar după o oră am oprit cuptorul, prăjitura este gata, însă am mai lăsat-o încă 15 minute în interior, cu ușa întredeschisă. Prăjitura a crescut foarte frumos la cuptor, însă în timp ce se va răci, ea își va reduce volumul, este absolut normal pentru că nu are praf de copt, însă este foarte cremoasă și foarte bine aromată. O lăsăm să se răcească în formă la temperatura camerei. Am terminat de făcut și dulceața, oprim focul, după care adăugăm gelatina hidratată în dulceața fierbinte. Amestecăm foarte bine pentru ca aceasta să se dizolve, iar apoi o vom lăsa să se răcească. Când sunt doar ușor călduțe, putem să turnăm dulceața peste prăjitură. După cum vedeți, căpșunile au rămas întregi, ceea ce va da un aspect foarte plăcut prăjiturii la final. Le distribuim foarte bine pe toată suprafața acesteia, iar apoi punem prăjitura la frigider pentru aproximativ 5-6 ore sau o puteți lăsa și peste noapte. După ce o scoatem de la frigider,
Desfacem inelul formei, îl scoatem foarte ușor. Transferăm prăjitura pe platoul unde o vom servi, desprindem cu grijă hârtia de cop de pe margini, o rupem pe jumătate, iar apoi puteți să introduceți o spatulă sau o paletă pe dedesubtul prăjiturii pentru a scoate mai ușor hârtia. La final o puteți decora cu căpșuni proaspete, exact așa cum am făcut și eu, iar acum haideți să vă arăt și rezultatul final, să vedeți cum arată și la interior. Este foarte cremoasă și totodată foarte bine aromată. Încercați-o și voi pentru că cu siguranță vă va încânta gustul acestui cheesecake și, cum vă spuneam și la început, este ideală pentru orice tip de ocazie sau chiar și ca pască fără aluat pentru sărbători. Dragilor, dacă v-a plăcut această rețetă, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii. Nu uitați să-i dați un like și totodată să o distribuiți cu prietenii voștri, pentru că întotdeauna cuiva îi poate fi de folos. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor. Numai bine tuturor!